în episodul de azi din Romontania. Ajungem unde trebuie. Aici e Nălețu. Dăm de niște scări. Urmăm poteca. Episodul 7 din Romontania. Astăzi am ajuns în Parcul Național Domogled, Valea Cernei. Vrem să vizităm niște cătune foarte izolate din România, printre cele mai izolate. Se cheamă Ineleț și Scărișoara. Cert este că trebuie să urcăm aproape 500 de metri prin păduri și prin poiene, până vom ajunge în satele respective. Desigur, nu puteam să fac episodul de astăzi fără doi prieteni foarte apropiați mie, bandana și crema de soare, pentru că este cea mai caldă zi din 2020 astăzi. Oh well! Pentru a începe traseul a trebuit să trecem mai întâi un pod peste Cerna. Apoi am urcat semi-abrupt prin pădure, având constant priveliște către munții Mehedinți. Dacă vine o viperă pe aici în fățavă. Fiind o vreme de-a dreptul caniculară, ne-a luat mai bine de o oră până am ajuns deasupra pădurii, în Poiana. Odată ajunși acolo, totuși, întreaga vale ne s-a deschis în fața ochilor. Nu după mult timp am dat peste un sătean. Pe unde urcați aici? Pe drumul ăsta prin pădure sau pe la scări? Noi urcăm și pe așa, da. Pe drumul ăsta urcăm și aici e Nălețu. Da. Da, să știți. Și unde vreți să mergeți? Păi noi inițial am vrut să urcăm, să ajungem să urcăm la cătune pe scări, doar că am greșit drumul. Dacă mai mergeați 1 kilometru și Cu ceva, mașina, da. lăsați mașina acolo și urcați pe scărița și mergeați aici jos. Acum o să coborâm pe scară. Acum o să coborâți jos. Da, planurile noastre de acasă, cu toată dorința mea de a mă pregăti cât mai bine, nu au fost corecte. Vedeți, ăsta este motivul principal pentru care am început seria Romontania. Pentru foarte multe din traseele noastre, efectiv nu găsești informații destule pe internet. Mai întâi vom ajunge la cătun fără să urcăm sau să coborâm nicio scară verticală. Avem vreo jumătate de oră de mers pe un platouaș până la ele. Mergând prin sat, am dat de mai multe porți din lemn, pe care am fost atenți să le deschidem și închidem cu grijă. Am mai mers cam un sfert de oră și am ajuns la școala, care arată mult mai bine decât ne-am fi imaginat noi. Are termopane, de exemplu, pare recent renovată, adică arată peste multe alte școli de la noi din țară. După încă vreo 5 minute de mers prin Cătun am ajuns și la al doilea mare obiectiv de prin zonă, și anume biserica. Gândiți-vă că este o biserică
clădite aici în vârful muntelui fără niciun drum de acces în afară de poteca turistică. Vom zăbovi aici câteva minute, iar apoi vom continua traseul Triunghi Roșu la vale, unde vom ajunge la scările verticale pe care le vom coborî și vom da mai apoi în drumul național. O să mergem apoi pe drumul național asfaltat, 1 km, 1 km jumate, până vom ajunge la locul unde am parcat mașina. De fapt, de aici am fi vrut să începem traseul, nu de unde l-am început de fapt, dar, hei, înveți! După o scurtă coborâre am ajuns și la ultimul obstacol care ne împiedica să terminăm traseul. Dar nu era orice obstacol, ci 4 scări verticale cu o înălțime adunată de 100 de metri. Ok, cobor eu primul. Sunt unele mai joase, unele mai... Cred că mai degrabă coboram fără scară pe aici. Să-mi una, dacă știu cum să cobor pe asta. Privesc această scară cu atenție și îngrijorare. Bun, asta a fost a doua scară. Mai am 2. Scara numărul 3. Bun, un pas mai mare, dar am coborât-o. Și acum numărul 4. A reușit. Hai să vedem cum coboară fetele. Am terminat și cu scările, am terminat și episodul 7 din Romontania. Putem trece în revistă câteva chestii care s-au dovedit a fi false și câteva care au fost adevărate despre ce ne așteptam să găsim aici, la Cătunul Ineleț. Prima chestie care mi s-a părut falsă e faptul că cei de aici nu au deloc curent, sunt complet rupți de lume și au acces foarte greu către civilizație. Într-adevăr, nu e chiar ușor să ajungi aici sus, însă aveau destul de multe case panouri solare, iar scările nu sunt singura posibilitate de a ajunge acolo la ei. Nu, poți să mergi pe traseul de Triunghi Roșu. Într-adevăr, nu e ușor, dar poți să ajungi până la drum și mai apoi la civilizație. Ce ne s-a adeverit din ceea ce credeam că o să vedem aici este faptul că e extrem de frumos. De la gândacii pe care noi mai văzusem în viața noastră, până la liniștea florilor, liniștea pășunilor. Excursia asta ar merge pentru o excursie de o zi. Se urcă 450 de metri, nu trebuie să ai condiții fizică deosebită. Și mai ales dacă vreți să încercați scările astea, eu zic că e ceva unic în România. În afară de 7 scări. Trebuie să mergem în 7 scări. Ok, cam atât pentru azi. Până data viitoare, la revedere!